După cum am promis, urmează modernizarea mai multor străzi. Vreau să anunț cetățenii orașului Ștefănești că s-a încheiat licitația pe strada Cavalerului. Astăzi ne aflăm, e o echipă de proiectanți și căile ferate române în vederea modernizării căii ferate după strada Cavalerului. Este o trecere la nivel de cale ferată care multor conducători auto le dă bătăi de cap, având în vedere starea deplorabilă la care se află. Și noi suntem condiționați, trebuie să corelăm între proiectantul cu stradă și dumneavoastră cu modernizarea. Că, știți de ce? N-aș vrea să termin strada și să rămână